La data de 1 octombrie 2021 se împlinește termenul de depunere a declarației anuale privind beneficiarii reali ai persoanelor juridice supuse obligației de înregistrare în Registrul Comerțului. Totodată, persoanelor juridice li se reamintește că termenul până la care se depune declarația privind beneficiarii reali pentru societățile înregistrate în Registrul Comerțului până la data intrării în vigoare a legii referitoare, cu excepția celor prevăzute la articolul 56, aliniat 1 din legea 129 din 2019, modificată prin ordonanța 191 din 2020, este de maximum 90 de zile de la încetarea stării de alertă. Pentru a evita apariția unor erori la înscrierea datelor din declarațiile pe proprie răspundere în Registrul Beneficiarilor Reali, recomandăm tehnoredactarea acestora. Declarația privind beneficiarii reali poate avea formă de înscris, sub semnătură privată, ori formă electronică și poate fi transmisă la Oficiul Registrului Comerțului prin mijloace electronice, cu semnătură electronică sau prin servicii de poștă și curier. În contextul situației epidemiologice determinate de răspândirea coronavirusului SARS-CoV-2, în vederea evitării aglomerării ghișeelor, recomandăm ca transmiterea cererilor de depunere a declarațiilor privind beneficiarii reali să se facă în principal prin portalul de servicii al Oficiului Național al Registrului Comerțului. De asemenea, declarațiile se pot depune prin e-mail pe adresele de e-mail ale oficiilor Registrului Comerțului de pe lângă tribunalele județene sau prin corespondență, prin poștă ori curier. Declarația anuală privind beneficiarii reali se poate depune și personal la Oficiul Registrului Comerțului, de pe lângă tribunalul unde persoana juridică are sediul social, în spații special amenajate în acest sens. În vederea îndeplinirii obligațiilor menționate la articolele precizate, aveți posibilitatea de a bifa pe formularul tip declarația privind beneficiarii reali, ambele casete. Se arată într-un comunicat de presă emis de Oficiul Național al Registrului Comerțului. Respectarea de către reprezentantul legal al persoanelor juridice a obligației de depunere a declarației privind datele de identificare ale beneficiarilor reali constituie contravenție, se sancționează cu amendă. Dacă în termen de 30 de zile de la data aplicării sancțiunii contravenționale, reprezentantul persoanei juridice nu depune declarația privind datele de identificare ale beneficiarilor reali, tribunalul va putea pronunța dizolvarea societății.